Mersi, dragii mei, Mihaela sunt și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vă voi prezenta acest minunat model. Uitați cât este de frumos. Este un model simplu, dar este extraordinar de frumos. Vedeți? Se poate face cu el mileuri, fețe de masă, bluzițe, șaluri, fiecare ceea ce își dorește să-l folosească. Uitați cât de bine arată. Vedeți? Eu, de exemplu, l-am folosit și am făcut această minunată bluză. Uitați cât de bine arată. Vedeți? Uitați cât de bine arată. Este o frumusețe. Astăzi voi lucra cu un fir de coton. E la bobin de 100 de grame, Filo di Scoția se cheamă. Se lucrează cu croșetă de 1, dar eu voi lucra cu o croșetă de 1,1 mm. Iar firul este acesta. Este un fir de macrame. Un fir de coton. Vedeți? Și haideți să pornim la lucru. Vom face ochiul de bază și vom monta 6 ochiuri de lanț. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ochiuri de lanț. Mă prind aici, în primul, cu un ochi alunecat. Acum mă ridic cu 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cu 7 ochiuri de lanț. Jeteu, introduc în rozetă și am făcut un picioruș dublu. 4 ochiuri de lanț. 1, 2, 3, 4. Jeteu, picioruș dublu. 1, 2, 3, 4. Jeteu, picioruș dublu. Unu, 2, 3, 4, jeteu, picioruș dublu. Dacă puteți, băgați și firul care ați început cu el, să-l băgați în lucru. Și am făcut 2, 4, 5, mai trebuie încă 1. 1, 2, 3, 4. 4 ochiuri de lanț, un picioruș dublu. Și am făcut 6 piciorușe duble. 1, 2, 3, 4 și mă prind în al treilea ochi cu un ochi alunecat. 1, 2, în al treilea mă prind cu un ochi alunecat. Acum merg în următorul spațiu, tot cu un ochi alunecat. Și mă ridic cu 3 ochiuri de lanț. 1, 2, 3. Jeteu și în acest spațiu mai facem încă 4 piciorușe duble. 1, 2, 3, 4. Și cu cel de început sunt 5 piciorușe
5 piciorușe duble. Acum 1, 2, 3. 3 ochiuri de lanț, jeteu, picioruș dublu, picioruș dublu, picioruș dublu, picioruș dublu și e cel de-al patrulea, jeteu, încă un picioruș dublu și am făcut 5 piciorușe duble. 1, 2, 3, 3 ochiuri de lanț, jeteu, merg la următorul spațiu și fac din nou 5 piciorușe duble. 1, 2, 3, 4, 5. 5 piciorușe duble. Și așa continuăm până ajungem aici de unde am pornit. Am terminat rândul, am făcut și ochiurile de lanț și acum mă prind aici în capătul piciorușului dublu cu un ochi alunecat. Și deci așa arată rozeta noastră. Acum mă ridic cu 1, 2, 3. 3 ochiuri de lanț, jeteu, acesta este rândul 3. Deci 1, 2, începem rândul al treilea. 2, 3, 4. Deci avem 1, 2, 3, 4. 4 piciorușe duble. Trebuie să avem în total, pe rândul anterior am avut 5, acum trebuie să avem 7. Și jeteu și aici. În spațiu, unde am făcut ochiurile de lanț, mai facem încă 3 piciorușe duble. Deci așa, da? 4 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, 4. Jeteu, nu împungem în primul, în cel de-al doilea. Și facem în capătul fiecărui picioruș câte un picioruș dublu. Două, 3, 4. Jeteu și acum facem în spațiu, încă 3. 1, 2, 3. 3 piciorușe duble. Acum, din nou, 1, 2, 3, 4. 4 ochiuri de lanț. Jeteu, nu în primul, în cel de-al doilea. Împungem și facem piciorușe duble. 1, 2, 3, 4. Jeteu. Și aici mai facem încă 3 piciorușe duble în următorul spațiu. Și așa continuăm până ajungem aici la capătul rândului, de unde am început. Am terminat și acest rând, iar acum mă prind cu un ochi alunecat aici în capăt. Și am terminat și rândul 3.
Acum începem rândul 4. La rândul 3 am avut 7, deci al doilea rând am început cu 5, 7, acum trebuie să facem 9 piciorușe duble. Și ne ridicăm cu 3 ochiuri de lanț, jeteu și în fiecare capăt de picioruș dublu facem câte un picioruș dublu. 3, 4, 5, 6 piciorușe duble. Acum mergem aici, în acest spațiu, pe sub lănțișorul care am făcut, facem încă 3 piciorușe duble. 1, 2, 3. 3 piciorușe duble. Acum 1, 2, 3, 4, 5. 5 ochiuri de lanț. Jeteu, nu în primul, în cel de-al doilea împunge. Și facem un picioruș dublu. Și acum continuăm. 2, 3, 4, 5, 6. Acum jeteu și pe sub lănțișor mai facem încă 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Jeteu, nu în primul, în al doilea. Împunge și facem un picioruș dublu. În fiecare picioruș, în capătul lui, facem câte un picioruș dublu. În total trebuie să avem 6. 3, 4, 5 și în ultimul, al 6-lea. Jeteu și acum pe sub lănțișor mai facem încă 3. 1, 2, 3. Și așa continuăm până terminăm rândul. Am terminat și acest rând. Mă prind aici cu un ochi alunecat. Deci, vedeți, aici sunt ochiurile de lanț, imediat în capătul piciorușului. Aici, deasupra, cu un ochi alunecat. Și am terminat și acest rând. Acum începem rândul 5 și ultimul. 1, 2, 3. Mă ridic cu 3 ochiuri de lanț, jeteu și acum fac în fiecare picioruș, în capătul lui fac cât un picioruș dublu. Și am în total 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Și cu încă 3 pe care le facem aici sub lănțișor sunt 11. 1, 2, 3. Vedeți? Acum 6 ochiuri de lanț. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jeteu și mergem la următoarea petală.
Nu în primul ochi, în cel de-al doilea împunge. Două, trei, patru, 5, 6, 7, 8 și 3 aici sub lănțișor. 1, 2, 3. 6 ochiuri de lanț, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mergem la următoarea petală, nu în primul, în cel de-al doilea. Și așa continuăm. Aproape am terminat și acest rând, am mai lăsat o petală nelucrată. De ce? Ca să mă prind de cealaltă. Deci, așa, trebuie să vină exact cum m-am prins și aici, la cele două rozete. Și acum am făcut cele 6 ochiuri de lanț. Pun față la față, deci să fie față la față, deci față la față. Și acum jeteu, împung, fac un picioruș dublu, trag de ochi să am ochiul mai mare și acum bag prin primul ochi de la primul picioruș de la cealaltă rozetă. Bag croșeta și trag acest ochi prin el. Acum jeteu și merg la următorul picioruș. Fac un picioruș dublu, trag de ochi, merg la următorul picioruș. Deci primul, al doilea. Și trag ochiul prin capătul piciorușului. Merg mai departe, jeteu, merg aici la următorul picioruș. Și fac un picioruș dublu. Lucrez normal. Trag de ochi mai mare. Vedem unde avem aici ultimul. Și imediat băgăm croșeta. Și tragem ochiul prin el. Și să vedeți cât de bine vine prins, că nici nu se observă că sunt prinse. Acum, jeteu, mergem la următorul ochi, unde avem de lucrat piciorușele. Tragem de ochi mai mare. Aici ne uităm unde este ochiul următor și tragem. Este un pic greu, dar iese foarte frumos. Jeteu, mergem aici, unde lucrăm piciorușele. Facem piciorușul normal, tragem de ochi, mergem la cealaltă rozetă, să avem continuitate la următorul picioruș și tragem ochiul pe deasupra. Acum, jeteu și în continui piciorușul meu să-l lucrez. Trag de ochi și merg la următorul picioruș, aici. Și trag
ochiul. Merg la cealaltă parte. Jeteu, picioruș, dublu. Trag de ochi. Prind pe celălalt și îl trag prin el. Jeteu, următorul ochi. Tragem de fir și băgăm pe aici pe dedesubt. Acum am ajuns aici unde trebuie să facem ochiurile pe sub lănțișor. Un picioruș dublu. Mergem aici la cealaltă. Să vedeți cât de frumos iese. Tragem ochiul. Lucrăm cel de-al doilea picioruș de aici. Trebuie în total să avem 3. Exact cum am lucrat la toate rândurile. Mergem la următorul. Îl tragem. Și acum suntem la ultimul picioruș. Tragem ochiul mai mare. Și exact și aici suntem la ultimul picioruș. Vedeți? Tragem de ochi, îi dăm drumul, băgăm croșeta, tragem pe celălalt. Și am terminat. Și uitați cât de frumos a ieșit. Nici nu se observă unde sunt îmbinate piciorușele. Vedeți? Uitați cât de bine arată. Uitați cât de frumos arată. Nu se văd unde sunt îmbinate. Vedeți? Iar partea de îmbinare, noi am lucrat-o pe dos. Uitați. Deci aici este partea de dos, unde se vede această linie, dunguță. Iar pe față are continuitate. Și acum continuăm mai departe. Cu lucrul nostru. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Și merg aici în capătul piciorușului și mă prind cu un ochi alunecat. Tăiem firul. Și rozeta noastră am prins-o. Dacă doriți să faceți rozetele mai mari, puteți adăuga încă un rând. De exemplu, haideți să vă arăt, exact cum am făcut eu la această bluză. Uitați, este conică, nu este dreaptă. Iar dacă doriți să faceți dreaptă, vă măsurați sub piept. Eu așa am făcut-o. Am pornit de aici, de sub piept și am lucrat rotund. Uitați, exact de aici, de sub piept. După aceea am introdus și am băgat alt model. Și mi-am măsurat cât am aici sub piept. Sub piept eu am 41. 41 de centimetri. Cu 41 sunt 82 de centimetri. În ăștia 82 de centimetri, eu mi-am măsurat câte rozete trebuie să fac. Deci, uitați așa, deci am făcut 1, 2, 3, deci 3 până la 22. Vedeți? Încă 3 vine 22 și cu 22 vine 44. Și tot așa.
măsurați totul cu centimetru. Iar să o fac un pic conică, am mai adăugat încă un rând. În loc de 5 rânduri, am făcut 6 rânduri, am făcut rozeta un pic mai mare, să-mi iasă un pic conică. După cum vedeți, că se și văd. Deci aici este partea de sus, iar cealaltă parte sunt un pic mai mari. Deci am mers spre jos, să-mi iasă un pic spre șolduri, că vine un pic mai largă spre șolduri, am mai adăugat câte un rând. Deci am 1, 2, 3, 4 rânduri, deci la ultimul rând am mai pus încă 4 rânduri față de primul. Încă 4 rânduri față de primul. Deci este simplu, simplu, simplu. Și întotdeauna când vă faceți o bluză, măsurați-vă, faceți un eșantion cu firul pe care îl aveți, cu modelul pe care îl alegeți. În funcție de fir, alegeți croșeta, după aceea faceți un eșantion, măsurați-vă și eșantionul cu numărul de ochiuri respective pe care le-ați făcut, vă încadrați în centimetrii pe care îi aveți și așa vă iese sigur. Am mai întâlnit mesaje sau mai mi s-au pus întrebări, mie nu mi-a ieșit sau mie mi-a ieșit prea mare. Niciodată o mână de lucru nu se potrivește cu altă mână de lucru. Indiferent, chiar și eu, dacă fac 2 bluze la fel, e posibil ca la o bluză să lucrez un pic mai strâns sau la o bluză să lucrez un pic mai slab. Depinde. Iar centimetrul niciodată nu vă minte. Da? Și cum vă spuneam, aici am plecat cu 41 de centimetri, vedeți? 41 de centimetri, iar jos la terminație am ajuns cu 51 de centimetri. Uitați. 51 de centimetri. E posibil să se mai fi și lăsat un pic, pentru că această bluză o am de foarte mulți ani. O am, cred că de vreo 10-12 ani, nu mai mi-amintesc bine. Uitați cât de frumos arată. Dacă căutați la mine pe grup Croșetăm, ne sfătuim, vindem, o să vedeți bluza acolo, o să vedeți și pe alte culori. Am lucrat cu alt fel de fir, deci se poate lucra cu orice fel de fir. Și adaptăm croșeta în funcție de firul cu care lucrăm. Iar aici sus i-am pus acest modelaj, uitați cât de bine arată, și modelașul îl găsiți pe canalul meu de YouTube, este tutorialul pas cu pas. Și deci bluzița este lucrată pe rotund, am lucrat-o pe rotund până la sub braț. La sub braț am dat jumătatea într-o parte și în cealaltă. Am pornit cu răscroiala la mânecă, spatele l-am făcut foarte puțin, după cum se vede, este foarte puțin decoltat. La partea de față am mers cu niște breteluțe un pic mai late. Are 7 cm și după aceea am pornit cu răscroiala gâtului. La răscroiala gâtului se dă jumătatea și după aceea scadeți într-o parte și în cealaltă să dați forma pe care doriți să o aveți. Iar aici la partea de față, după cum se vede, uitați, fața este un pic mai răscroită decât partea de dos. Am scăzut exact cât
la spate, dar la partea de față a mai scăzut în continuare câteva ochiuri, ca să-mi iasă un pic mai răscroită. Vedeți, după ce am terminat, i-am făcut acești colțișori pe margine, i-am făcut o finisare și eu cred că o să vă placă și vouă. Pentru mine această bluză am avut succes foarte, foarte mult cu ea, pentru că am lucrat-o de N ori. Mi s-a cerut multe mărimi, mi s-a cerut pe multe culori. Și iar aici, cum vă spuneam, în cazul în care aveți mai mult sau aveți mai puțin, deci vreți să faceți bluza mai mică, mai scoateți o floricică. Vreți să faceți bluza mai largă, mai adăugați încă o floricică. Și așa continuați până când vă iese bluza cum trebuie. Dar măsurând în centimetri. Ochiurile niciodată, bine că și ochiurile trebuiesc înnumărate, dar când vrem să lucrăm ceva, centimetru nu ne minte. Exact ca și în croitorie, centimetru nu minte. Și acum, haideți să vă arăt și altă parte. Deci, așa se prind liniar. Da? Acum, vă voi arăta sistemul de prindere pe lateral. Pe lateral. Și deci, liniar se prinde decât cu o singură petală. Vedeți? Iar pe lateral, vedeți? Trebuie să prindem o dată aici și o dată aici. Vedeți? Și deja, uitați cum se încep spiralele să se formeze. Uitați cât vine de frumoasă. V-am spus eu, cu această bluză am avut un succes extraordinar. Ori de câte ori o îmbrăcam și mergeam cu ea pe stradă sau într-un cerc de prieteni undeva, imediat prietenele mele sau prietenele prietenelor întrebau și doreau această bluză, pentru că este super, super frumoasă. Și haideți să vă arăt. Exact cum v-am spus. Deci, am lucrat până aici. Două le-am lăsat nelucrate. Deci aici este capătul unde am început rândul. Și punem așa, ca să ne iasă perfect, că e posibil să nu iasă bine. Să prindeți total greșit. Și acum punem partea care lucrăm vine spre noi, cu dosul înspre noi, lucru cu fața la noi, normal. Și acum facem ochiurile de lanț. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jeteu și mergem acum, de data aceasta, lucrăm în primul ochi. Și facem primul picioruș. Am făcut primul picioruș. Trag de ochi. Și pun. Iau lucrul celălalt cu dosul înspre mine și trag ochiul prin primul ochi. Uitați, aici. Prin primul picioruș. Deci aici. Exact aici. Aici trebuie să tragem ochiul nostru. Și haideți să-l și tragem. L-am tras. Acum jeteu și merg mai departe. Trag de ochi.
L-am tras, acum jeteu și merg mai departe. Fac un picioruș dublu, exact cum am făcut și în cealaltă parte. Merg la următorul. Acum, din nou la lucrul nostru, jeteu, picioruș dublu, trag ochiul, merg aici la următorul, trag ochiul, jeteu din nou, trag de ochi, introduc, trag prin celălalt. Și așa continuăm până aici, unde am lucrat, până unde avem toate piciorușele. Uitați, am prins și la această petală. Acum vom merge la cealaltă petală. Deci așa trebuie să arate. Da? Așa. Și haideți să continuăm. Facem cele 6 ochiuri de lanț. 1, 2, 3, 4, 5, 6 și mergem la celălalt aici. Da? Facem primul jeteu, mergem la primul picioruș aici, facem un picioruș dublu, tragem de ochi, apropiem pe cealaltă și aici în primul ochi tragem pe celălalt. Acum jeteu, merg aici, îmi fac piciorușul meu normal, trag de ochi, merg aici la următorul rând. La următorul ochi, scuzați-mă. Și tragem ochiul prin capătul piciorușului. Mergem aici, jeteu, piciorușul normal. Acum lăsăm ochiul mai mare, suntem atenți aici să fie următorul picioruș, tragem ochiul prin capătul lui, dăm la o parte una, jeteu și mergem aici la următorul ochi. V-am spus, este un pic și dificil și migălos, dar iese ceva frumos. Acum tragem ochiul, îl tragem aici, dăm la o parte, jeteu și continuăm. Tragem de ochi, îi dăm drumul, îl tragem pe aici. Deci exact cum am procedat, deci așa se procedează la... Acum, jeteu, mergem la următorul ochi. Îl tragem aici, ochiul mai mare, mergem la următorul ochi. Uitați, următorul ochi, acesta este. Tragem ochiul. Acum, jeteu, mergem la următorul.
Facem piciorușul dublu, tragem de ochi, ne uităm aici să fim. Deci acesta este ultimul la următorul. Și tragem acest ochi. Tragem ochiul prin el și continuăm. Și v-am spus, iese foarte, foarte frumos. E o prindere extraordinar de frumoasă. Eu această prindere o folosesc la multe proiecte pentru că nu se vede cusătură. Are continuitate frumoasă. Și acum, la următorul ochi, îl trag. Acum, picioruș dublu, trag de ochi, merg aici la următorul și trag ochiul. Jeteu, picioruș dublu, aici sub lănțișor, în următorul spațiu. Suntem aici la ultimul ochi. Tragem ochiul prin el. Și mai avem încă un singur picioruș. Tragem de ochi și îl băgăm aici în capăt. Ba nu, nu mai avem. Nu mai avem pentru că nu mai aveam piciorușe, deci am făcut 3. Vedeți? 1, 2, 3. Sunt făcute. Și acum, după ce am terminat astea, fac 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ochiuri de lanț și mă prind aici în capătul lucrului meu. Și închei cu un ochi alunecat. Și uitați cât de bine se vede prinsă. Deci nici nu se vede unde este prinsă. Absolut nimic. Vedeți? Are continuitate. Deci niciun fel de... Uitați, niciun fel de rând nu are deasupra. Vedeți cât de bine arată? Uitați. Vă mulțumesc că ați lucrat alături de mine. Nu uitați să vă abonați, un click pe clopoțel. Așa veți primi notificări ori de câte ori încarc un nou tutorial. Vă pup și vă îmbrățișez cu mult, mult drag.